O carte pe zi cu Valentin Protopopescu. Cartea semnată de Mircea Cărtărescu, De ce iubim femeile, mărturisește încă o dată, dacă mai era nevoie și dacă da, pentru cine atunci, despre autenticul talent de scriitor al autorului. Căci povestioarele din volum, schițe sau micronuvele ce-or fi ele, degajă tulburătoarea știință narrativă a spusului, scrisului pe care o stăpânește la noi doar el, Mircea Cărtărescu. Probabil că multe se pot afirma în cheie critică despre literatura cărtăreștiană sau despre evoluția autorului ca personaj cultural. Pe deasupra tuturor acestor alegații posibile și chiar înainte ca formularea lor să prindă substanță, un adevăr se impune cu deosebire, anume că Mircea Cărtărescu este scriitor, este scriitorul zilelor noastre. Pe scurt, Cărtărescu e singurul autor român al prezentului despre care putem afirma fără rest că nu și-a greșit chemarea. Mai mult decât în oricare altă situație, privind autoritatea vreunui scriitor contemporan, arta, știința și magia scrisului, stăpânite de acesta, mi se par împinse la limita de sus a redutabilului. Vorbe mari, veți spune, citind sau ascultând aceste rânduri, cuvinte necesare, deși patetice, aș completa eu, căci nu pot fi altfel decât patetic atunci când, aflat sub impresia deosebit de puternică a vrajei respirate de povestirile sale, simt nevoia de a mărturisi despre calitatea literaturii lui Cărtărescu. Este o literatură care, indiferent că e vorba de poezie, eseu, roman, jurnal, critică și teorie literară, iar acum, iată, novelistică, induce un teribil sentiment al autenticității. Scriitorul este prezent pretutindeni în rândurile pe care le semnează, dar nu avem de-a face cu omniprezența grandilocventă și epopeică a eului paranoid, condamnat să se autocelebreze în orice fâs scriptural. Mircea Cărtărescu are bunul simț să nu ne inducă sentimentul unui gest literar terifiant prin însemnătate, a unei literaturi sacrosancte și definitive. Nimic în genul unui nec plus ultra în literatura sa. Mai mult, el nu este nici tipul de autor care, sofist insidios, practică o falsă, dar calofilă, detașare de rândurile pe care le propune cititorului, mimând astfel o modestie retorică și calpă. De fapt, exact acest lucru impresionează în arta poetică cărtăreștiană, iertare pentru asemenea gonflată formulă, respectiv seninătatea unei implicări existențiale totale. La fel ca și în jurnal, povestioarele prezente în volumul De ce iubim femeile grăiesc despre neputința celui care le-a scris de a se îndelenici și cu altceva decât cu literatura. Nu este o impotență romantic genială, maladiv apăsătoare, ci un banal și decisiv fapt de viață, cu atât mai credibil cu cât nici alte gesturi exterioare din viața publică a scriitorului nu susțin o astfel de narcisică tendință. Mircea Cărtărescu trăiește pentru a scrie, mai exact pentru a transfigura în fapt literar lucrurile care îi se întâmplă curent și orice altă activitate îi s-ar părea categoric superfluă. El scrie și atât. În această extremă simplitate constă, cred, și talentul său, căci Mircea Cărtărescu scrie precum respiră, cu un firesc asurzitor, neavând nevoie de niciun alt adjuvant. Fără să-și propună să convingă, el reușește să fie verosimil taman din această pricină și de aceea face neîndoielnic parte din rândul celor pe care Robert Redford i-a numit Ordinary People.